Așa a fost primit regele Mihai la Bistrița Năsăud în 1997, când a făcut o vizită privată alături de regina Ana în mai multe orașe din nordul țării. Sute de oameni l-au întâmpinat și l-au însoțit, încântați că îl pot vedea și pot sta aproape de el. Majestatea sa a participat la Bistrița la un simpozion pe teme istorice, la finalul căruia a primit Steaua Regală a României. Apoi a depus flori în cimitirul eroilor din oraș. Regele Mihai a vizitat și primăria din Bistrița și a semnat în cartea de onoare a orașului. A vizitat casele memoriale Liviu Rebreanu și George Coșbuc, dar și bisericile ortodoxă și greco-catolică din comuna Telciu. Vă urez bine ați venit în această minunată comună, comuna Telciu. Oamenii au fost impresionați că regele personal conducea mașina. Majestatea sa a vizitat alături de regina Ana și județul Suceava. Oamenii și-aduc aminte cu drag de ultimul suveran al României. Eu l-am primit aici cu pâine și sare, aici la, chiar la poartă aici. Așa mi era dor de dânsul și am fugit înaintea lui. Eram în clasa întâi, între două, cântam trească regele, în pace și onor de țară iubitor și apărător de țară. Am plâns când am auzit de moartea lui. Când nu l-au primit atunci în țară, oricum toată lumea a fost, fost ceva urât. Am văzut în majestatea sa un om de plin, un rege desăvârșit, distins. Anul 1997 a fost un an de cotitură pentru regele Mihai. A reprimit cetățenia română și s-a putut întoarce în țară.